Dacă tu aștepți condiții din exterior să se schimbe pentru ca tu să te simți mai bine, atunci vei avea de așteptat o viață întreagă, căci condiții din exterior mereu sunt cele care sunt, ele doar apar. Tu nu poți controla condițiile din exterior, însă tu poți controla cum te simți tu. Tu poți alege să te simți bine necondiționat, în pace divină necondiționat. Orice nu s-ar întâmpla. Tu poți să te afli în mijlocul unei calamități, în mijlocul unui război și la fel să fii în pace de neatins, necondiționat, adică tu ești mereu această pace și liniște interioară. Doar atunci când umbli ca sursă, în aliniere, atunci nu contează ce se întâmplă în afară. Nu aștepta condiții din exterior să se schimbe pentru ca tu să te simți bine. Este criză, s-a întâmplat afară o furtună foarte mare și a distrus ce a distrus. S-a întâmplat, însă tu mereu rămâi de neatins. Tu nu poți controla situația. Iată, s-a întâmplat, pur și simplu te-ai sculat dimineața și este. Dacă tu ești în aliniere, ești în toată puterea ta, pentru tine nu va conta absolut deloc ce s-a întâmplat. Tu oricum rămâi în interior ca pace. Tu ești această pace și tu nu te lași atras în acest joc al ego-ului. Ca ego doar tu poți să suferi și să aștepți careva condiții să se schimbe ca tu să te simți bine. Umblă ca pacea și ca bucurie ce ești în esență, ca spiritul. Și nu aștepta în afară să se schimbe ca tu să te simți bine. Dacă vorbim de situații, de oameni, de multe ori oamenii zic, eu nu pot fi bucuros, fericit pentru că s-a întâmplat situația aceasta sau persoana aia așa m-a tratat sau mă tratează așa. Tu poți să alegi să nu cazi în capcana aceasta a reacționa, în a suferi. Tu poți să alegi să rămâi oricum în pace, orice nu s-ar întâmpla. Înțelege că în afară mereu este reflectat ceea ce ești tu. Din această cauză eu și zic că nu încerca să vrei să se schimbe condiții ca tu să te simți bine, pentru că niciodată nu îți va ieși. Tu mereu vezi în afară propria ta creație, ceea ce radiezi tu. Când e vorba de experiența ta, de oameni din viața ta, de evenimentele care se petrec, situațiile. Totul este reflecția a energiei tale. Și să încerci tu să forțezi, tu trebuie să te comporți așa, apoi eu voi fi fericit. Tu trebuie să faci așa pentru mine, apoi eu voi fi în pace și fericire. Voi toți trebuie să vă schimbați pentru că să vă comportați cum vreau eu și atunci eu voi fi fericit. Acesta este ego-ul care mereu cere careva condiții să se schimbe ca el să se simte bine. Și niciodată nu se va schimba. El înțelege că persoanele în jur doar reflectă concepțiile pe care tu le ai și despre tine și despre cei din jur. Totul este o reflecție a concepțiilor tale. Și ceea ce vezi tu, de fapt, în afară, este concepțiile tale reflectate. Pentru a vedea altceva, tu trebuie să fii altcineva. Tu trebuie să radiezi o altă energie. Tu trebuie să începi a renunța, să te uiți la condiții din afară, să cazi sub efectul lor și să continui să rămâi însăși pace și bucurie, necondiționat, indiferent de condițiile care sunt la moment. Menținând această energie mereu, deja vei vedea cum circumstanțele se vor schimba de la sine. Relațiile cu cei din jur se vor îmbunătăți de la sine, pentru că tu ești deja această energie. Tu ești altă energie și dacă tu umbli deja
ca pace și ca iubire și ca respect, ca bunătate, calitățile divine, atunci relațiile cu toții se îmbunătățesc de la sine. Pentru că tu ai ales să renunți la condiții și ai ales să rămâi ca pace necondiționat, ca bucurie necondiționată. Situațiile din jurul tău vei vedea cum se vor rezolva de la sine, dacă există o careva dificultate sau problemă. Totul se rezolvă de la sine când umbli în aliniere cu sursa din tine ca tine. Eu mereu zic, fii în aliniere. Mereu realizează că tu ești însăși spiritul. Fii una cu sursa. Să zic, dacă e vorba, poate nu înțelegi că tu ești însăși sursa, să zicem că tu ești una cu sursa, tu și sursa. Alege mereu să fii în aliniere cu sursa din tine ca tine. Și nu aștepta condițiile careva să se schimbe. Societatea te învață că bucuria ta, pacea ta, fericirea ta trebuie să depindă de cineva, de ceva. Când îmi va mări salariul, atunci voi fi fericit. Când se va termina criza din țară, eu voi fi fericit. Când soțul îmi va da flori în toată ziua, eu voi fi fericit. Sau când mă va duce în excursie în fiecare lună, eu voi fi în pace și bucurie. Când soția îmi va face așa sau așa, sau îmi va îndeplini dorințele mele, eu voi fi fericit. Când copiii vor face așa, eu voi fi fericit. Și iată așa, este o condiționare. Așa vezi în filme, așa te învață societatea, că fericirea ta, bucuria ta, eu iubesc mai mult să zic cuvântul bucurie. Fericirea e ceva care, o exaltare, un moment, ceva cu un râs foarte mare, puternic, nu știu, o stare de bine, de bucurie. Aceasta este starea care este mereu neutră, care mereu este ceea ce ești tu în esență. Și societatea te învață că bucuria ta trebuie să depindă de cineva din jur. Părinții așa educă de mici copii, prin supărări, tu trebuie să faci așa ca mame să se bucure. Dacă copilul face așa, mame se bucură și zice, wow, ce-s de bucuroasă. Dar dacă copilul nu face așa, gata, mama este tristă și supărată. Și tu educi copilul că bucuria lui trebuie să depindă de tine. Ce să face ego-ul și lui place. Tu trebuie să faci, copilul se bucură, îmi face mie bucurie. Tu nu trebuie să te bucuri, tu trebuie să-ți înveți copilul ca el să fie fericit necondiționat. Ceea ce vrei tu pentru copiii tăi, cu adevărat, este ca ei să fie în pace și bucurie necondiționat. Și tu poți învăța aceasta prin propriul exemplu. Nu cu manipularea prin supărare, ca copilul să înveți că fericirea mamei depinde de mine, dacă strâng sau nu jucăriile, dacă mănânc sau nu totul din farfurie. Înseamnă că eu trebuie să fac așa ca mame să zâmbească, că dacă nu fac, mame este tristă. Și tu îl înveți pe copil ca fericirea lui este condiționată, să fie condiționată. Și ți-ți pare ceva firesc. Iată așa te învață societatea, că e ceva firesc, ca fericirea cuiva să depindă de tine, de altcineva. Nimeni nu este dator să te facă fericit. Înțelegi aceasta. Ia povara asta și de pe tine și de pe cei din jur. Ia-ți puterea înapoi și dă această putere și celuilalt. Zi, eu nu trebuie să te fac fericit, nici tu nu trebuie să mă faci fericit pe mine. Tu trebuie să realizezi ce ești cu adevărat. Du-te în esența ta și vezi că aceasta este esența ta adevărată, de a fi pace și bucurie. Și la fel este a mea. Și ea nu trebuie să fie condiționată de careva condiții din afară, de cineva sau de ceva, de nimeni și de nimic. Iată aici tu ești în toată puterea ta și așa tu îți înveți, dacă e vorba de copii, că tot am vorbit, îi înveți pe copii să fie în toată puterea lor. Nimeni și nimic nu îi va atinge când ei sunt de neatins. Orice nu s-ar întâmpla în jur, ei sunt
mereu în pace și bucurie, necondiționat. Nu-ți dorești tu asta pentru copiii tăi sau pentru tine. Îți dorești. Însă ca ego nu e plăcut pentru că ego, de ce? El zice că eu trebuie să te fac fericit pe tine. Cum tu fără mine oricum ești bucuros, atunci eu nu-ți trebuiesc. Nu e vorba că nu-ți trebuiesc sau îți trebuiesc. E vorba de a fi în pace și bucurie necondiționat. Și tu și cealaltă persoană. Și comunicare, relație este cu totul la alt nivel. Deja nu comunici sau faci ceva din faptul că aceasta e datoria mea să fac ceva ca persoana dată să fie fericită. Nu de datorie. Doar ego-ul face din datorie. Ci tu faci aceasta din bucurie, din alegere. E alegerea ta, tu fiind bucurie, să împărtăși această bucurie cu cel din jur. Și cealaltă persoană la fel face. Din această cauză, relațiile sunt cu totul absolut minunate. Când nu depinde bucuria și fericirea ta de cealaltă persoană și a ei de a ta. E ca o povară care o iai de pe umeri, dacă într-adevăr înțelegi. De ce ai vrea tu ca cineva să depindă, bucuria lui să depindă de tine? De ce ai vrea? Adică doar ca ego tu poți zice, eu decid când tu ești fericit. Eu decid când tu nu ești fericit. Da, ego-ului îi place, el să fie el cel care controlează, el să decide soarta bucuriei tale. E un nivel foarte jos, coborât de conștiință. Dacă tu începi să te trezești la adevărata ta natură, tu ești, în următoarea minută, tu ești automat din astfel de relații. Căci tu alegi să fii liber, în pace și bucurie necondiționat. Și tu nu ai nevoie să fii însclăvit sau să fii cuiva să-i servești, tu să-l faci fericit, tu să-i... E o diferență între a face pe cineva cu desila fericit, a fi dator, cum am mai explicat, și o diferență în a fi fericit, și tu și el, și a împărtăși această fericire doar. Și tu faci și mai multe lucruri pentru cealaltă persoană, cu cea mai mare plăcere, că aceasta este bucuria ta, alegerea ta, nu datoria ta. Eu mereu explic diferența cum vede ego-ul lucrurile și cum vede spiritul lucrurile. E o ușurare, dacă într-adevăr înțelegi. Și viața e absolut minunată. Tu ești în aliniere cu sursa, tu ai ce da celor din jur. Tu, în aliniere cu sursa, dacă cineva este jos, tu nu te cobori și tu jos, să fiți amândoi victime. Tu ridici energia ta, menținând energia ta, celălalt se ridică. Tu doar așa poți da. Așa poți ajuta și ridica pe cei din jur. Tu nu poți să ajuți pe nimeni când te cobori și tu și suferiți, hai să suferim toată comunitatea împreună să ne plângem. Toți pentru unul și unul pentru toți. Toți vor rămâne victime mai departe și vor avea nevoie de altcineva să vie să ridice cu o energie foarte puternică. Însă ego-ul nu vede așa. El vede când rămâi în pace și bucurie necondiționat, el te vede ca indiferent. Zice, cum tu poți fi oricum în pace și bucurie când afară este război? Păi da, pentru că pacea mea sunt eu în esență. Orice nu s-ar întâmpla în afară, eu oricum sunt în pace și bucurie. Și din această energie foarte puternică, totul în jur se ridică. Și iată care este valoarea ta de neprețuit atunci când tu umbli în aliniere cu sursa. Să zici că nu faci nimic e nonsens. Tu faci totul ca tare. Când ești în aliniere cu sursa, tu ești mai puternic decât milioane de oameni care nu sunt în aliniere. Și doar de aici tu poți da. Doar din aliniere tu poți servi omenirii. Atunci când ești în aliniere și ești în bucurie și pace necondiționat. Ia-ți puterea înapoi, tu ești însă și toată puterea care tu o dai condițiilor,
Tu ești această putere. Recunoaște-o, vezi-o și atunci viața este cu totul absolut diferită, minunată.